Haideți să lăudăm pe Domnul din toată inima. Mie-mi place să spun lucrul acesta. Atunci când venim la casa Domnului, cântăm nu când ne spun frații, nu de obligație, ci cântăm că îl iubim pe Domnul. Amin. Și când cântă Sfinții lui Dumnezeu, să se cutremure sala aceasta și Dumnezeu să primească închinarea noastră. Amin? Haideți cu toți, așa cum stăm, să îl lăudăm pe Domnul din toată inima și Domnul să ne binecuvânteze.